Pe de altă parte, Oana Sans recuperează o cronologie trecută care nu-i aparține. Artista spune despre lucrare că ea aduce în discuție problematica timpului și, implicit, perspectiva individului asupra acestuia. Astfel, orice stare, gând, emoție, etc. va fi transcrisă pe suprafața plastică. Punctul îi servește drept instrument al exprimării acestor stări care rămân stocate în spațiul plastic. Suportul obiectului are ca scop prezentarea succesiunii temporale a stărilor. Aceste stări și trăiri interioare ale artistei sunt astfel documentate, dar printr-un limbaj codat care nu o va descoperi mai mult decât ea își dorește. De când am mai intrat în facultatea asta, nici nu simt că nu mai aș că nu aș mai fi studentă sau că am terminat. Serios. Ne aflăm în facultatea de arte din Timișoara, unde este expusă o bună parte din lucrările absolvenților. De ce le-ai făcut rotunde și nu? Păi, mi-a fost mai ușor pe cerc să organizez elementele. Dacă ar fi să o iau psihologic, este ideea de cerc, de perfecțiune și cercul ca și formă. El trimite întotdeauna privirea către centrul său. Câteva compoziții pe ideea de spirală, de sine mai mult, că e acea coborâre către sine, către subconștient. Ți-a mult să faci o lucrare din asta? Schița nu mi-a luat foarte mult. Conturul mi-a luat cam 3-4 zile să desenez și o placă să o scopesc mi-a luat 2 săptămâni. Deci 2 săptămâni pe o. Pe o placă, da. Și aici ai 5. Da, dar pe asta îmi stă mai mult, fiindcă era prima și nu eram încă sigură cum să lucrez la ea. Și pe celelalte m-am ajutat foarte mult că am făcut simulări digitale. Deci am avut desenul și l-am introdus într-un program și după aia am putut să fac zonele de alb și de negru ca să știu dinainte cum o să vină pe placă. Ia, Gabi, hai spune-ne un pic despre lucrare. Haide-te în cadru. Haide. Lucrarea se numește Natură, Culoare și Entropie. Entropie. Ce e entropie? O dezordine totală. Dezordine totală. Da, un haos. Îți place mult negru? Îți place să vezi negru în fiecare zi? Da. Când doarme. Când doarme. Îmi place să vadă negru când doarme. Am folosit culori pe bază de apă și culori pe bază de ulei. Culorile pe bază de apă sunt acrilice. Serios? Ai folosit și acrilic și ulei în asta? Da. Le-am divizat oarecum. E, uite, aici ai ulei, așa, și ăsta e acrilic. Da. Ai dat fundalul cu acrilic și după aia cu ulei? Nu. Uleiul l-am pus după ce s-a uscat. Sau de natură, o altă serie de frunze de mari dimensiuni, asemenea foarte variate în ceea ce privește tehnica și genurile, gravură, desen.
Dați pizarul. 6. 6. Dau, da. Dacă câștig eu, înseamnă că jocul e ok. Deci asta e cartea, care e lucrarea de fapt în sine. Da, Cum se numește? locul ascuns. Este o carte cu întrebări și reflexii despre existențialitate și personalitate. Personalitate? Da, sau identitate. Identitate. Ce fain e asta. Este o carte interactivă. Am elemente cu care poți să interacționezi, să le miști. Am ales proiectul să-l fac sub forma unei cărți și să am elemente interactive pentru că experiența devine mult mai personală. Și am vrut să pun cititorul față în față cu el însuși, să ajungă la o anumită introspecție. Și elementele interactive în sine, chiar am încercat ingineria paginii, am încercat, nu de dragul să arate Bine. frumos sau diferit, și chiar am încercat să aibă legătură cu ideea în sine, de exemplu, asta, siguranța. Wow. Siguranță și sunt niște gratii? Da. Un fel de gratii. Da. Deci am încercat să exprim ideea respectivă prin interactivitate, dar și m-am accentuat foarte mult pe ideea de cele văzute și cele nevăzute. Ce se vede și ce nu se vede. Interesant! Fain, și astea? Că am văzut că se jucau aici. Am un mic joc pe care l-am făcut. Am început să mă axez pe identitate și pe parcurs am mers la existențialitate și am făcut un mic joc. Asta. Și reprezintă cumva drumul vieții și cine vrea poate să vină să dea și exact cum e, ca și în viața, ai două mutări înainte sau mai mergi odată înapoi sau chestii de genul ăsta. Îi pui pe oameni să joace jocul vieții. Corect, da. Care... Faimă. Familie. E o mână de bebe. Și înțelepciune, carte. Ce ți-a rodit inima? Ea este Alisa, doamnelor și domnilor. O găsiți pe Instagram, alisa.v0. Hai să vedem. Deci pentru a coborî instalația, apăsați pe așa. Pardon. Cât de genial! Wow! Nu știu cine a gândit asta, bă. Pe bune. Yes, pictură, baby. Hârtie de calc
Și eu mi-am făcut dizertația tot pe desen, pe hârtie de calc. Asta e lucrarea ta? Cum se numește? O zi fericită. O zi fericită? Și asta ești tu când ai o zi fericită în video? Nu, asta e călătorile mele de un an. Coreea de Sud, Seul. Ai fost în ce țară ai fost? Aici sunt prezentate Roma și Coreea de Sud. Coreea de Sud și eu am fost în Coreea de Sud. Da. Unde ai fost? În Seul și mai într-un oraș mai mic. Ce faci? Eu am fost în Seul. Și ce faci? Nu știu, ce faci în video? Prim. Și l-ai animat? Da, eu le-am animat. Tu l-ai desenat L-am digital? animat. Nu sunt desenate, sunt animate în program 3D Blender. La ce secție ai terminat? La master, la grafică La publicitară. grafică publicitară. 8 luni de lucru. Și vreo 4 luni înainte numai de uitat la tutoriale, câte 10 ore pe zi. Wow! Am învățat totul singură. Bravo! Deci ai învățat tu singură, nu ai învățat la facultate asta. Eu, cu mine și tutoriale pe YouTube. Wow! Saci cu plasă de rafi. Wow! Salut, mă numesc Babuș Gabriela Ioana, iar astăzi voi prezenta colecția mea intitulată Hanababura. Este o colecție creată, realizată din materiale reciclabile, precum saci de rafie, pungi împletite de la Lidl, fețe de Adidas reciclate dintr-o fabrică. Wow, nu mi-aș fi dat seama că astea spungi de la Lidl dacă nu ziceai. Da. Pe spate avem un sac de la ceapă, vorbesc serios. Încă miroase a ceapă asta. Deci nu mai are miros de ceapă, e bine. Am realizat corsete din fețe de Adidas și le poți vedea. Pe se poate vedea, pantofii aveau unele defecte, pielea era pocnită. Ăștia sunt foștii tăi pantofi. Nu, i-am reciclat, i-am primit de la o fabrică care nu mai folosea deoarece avea defecte. Și ei nu mai făceau nimic cu ei, așa că mi-am Deci gândit să reciclez. nu i-ar fi băgat în magazin ca să-i vândă și... Nu, este pielea pocnită, de exemplu, da. Care crăpături și în aceste cauze nu putea să folosească. Ți-a fost greu să iei legătura cu fabricile astea care fac papuci și nu, care nu mai ajung în magazin? Nu mi-a fost greu, deoarece locuiesc lângă o fabrică de pantofi și am vorbit direct cu ei. Ah, ok. Deci practic ai trecut la vecinul și ei Da. zis, o să și mie pantofie Exact. care nu mai trebuie nimănui. Exact, Da. așa a fost. Tare. Bravo, felicitări. Mulțumesc mult!
Constanța Cuș. O colecție inspirată din arhitectură, din stilul futurist, cu forme geometrice, care îmbină creativitatea cu realismul. E o combinație între cele două. Deci forme geometrice cu fluiditate, îmbinate împreună în aceeași. De unde te-ai inspirat sau cum ți-ai găsit inspirația? Păi întotdeauna, nu știu, mi-a plăcut evoluția, mi-au plăcut formele geometrice, clare, pentru că, nu știu, probabil că am și o gândire puțin mai rațională și de asta. Am ales și o paletă mai atipică, cu nuanțe de bej, verde luminos. Da. Asta Nu ai nimic cu un contrast puternic sau ceva, e armonios. Da, e o combinație armonioasă între culori. Cât ai muncit la piesa asta? Piesa asta n-am muncit singură, cu ajutor, evident. Nu știu, dacă ar fi adunate cam vreo 3 zile, cam așa. 3 zile? Da. Asta e puțin. Da. 3 E chiar zile. bine. De lucrat în continuu, în continuu. Bravo, felicitări! Mulțumesc mult! Bună, numele meu este Deborah și sunt studentă la arte și design, tocmai am terminat și vreau să-mi prezint lucrarea mea de licență. Am ales alb-negru pentru că chiar m-am gândit la perioada asta din pandemie și cumva negrul îl asociez cu captivitatea, cu restricțiile pe care le-am avut și rigiditatea, cum ar fi pielea, am ales-o tocmai pentru a exprima aceste stări de tulburare și de anxietate. Pe când albul am asociat cu partea pozitivă cumva din perioada aceasta și care m-a demandat la o introspecție cumva mai profundă, să mă cunosc mai bine și cumva am vrut să aduc antitezele astea două, alb și negru, lumina și întuneric cumva. Iar aici am pe a doua și am ales cumva, vedeți, sunt pliseurile, toate din piele, da. Când am făcut poze a fost mare nebunie. Și la fel, mânecile creative ne-am ales în colecție, la fel și aici, dacă vedeți. Din ce stil sunt mânecile astea? Așa, bufante un pic. Imită stilul Bishop, doar că nu chiar. Bishop e cumva... Bine, și aici e volum și în partea de jos, dar mai mult în partea de jos. Dar eu am ales cumva să fie bufant și sus și jos, tot mai mult pe Și am ales cumva să dau și un contrast mai diferit, aceea fiind jumătate alb, jumătate negru, acesta fiind doar albă. Doar alb. Și da. Și lungi, îmi place silueta așa. Pe cine ai vedea haina asta purtând-o așa? Ce? În afară de mine, pe nimeni. Nu știu, oricui îi place cumva ceva mai nou, ceva mai contemporan, dar și care îi place moda, adică nu e atât de ușor de purtat pielea asta în perioada asta. Vară sau în primăvară. Da. Eu aș purta asta, să știi. Da? Deși nu știu unde, dar aș purta, îmi place. Și vine, uite, gertul se deschide și mă gândesc să fac așa chestie, știi? Și se deschide. Da, că asta e fain. Și aici, da, deci poți să deschizi, poți să fie ca pe geacă, da. Da, exact, ca pe geacă. Și iarna, cine știe. Și tu ai terminat tot licența. Da, tot licența. Și ce vrei să faci mai departe? Mai departe vreau să dau la master, tot aici, în cadrul modei și design vestimentar. Și pe lângă cumva să și lucrez în domeniul ăsta. Lucrez la un atelier de rochii de mireasă. Ai început să lucrezi deja? Da. Super. Da, și lucrez în domeniu și așa. Doar că lucrez la brandul meu deocamdată. Încă nu e doar în mintea mea. Dar lucrez la el. Și acolo e primul loc în care sper să se materializeze. Se numește Captive, cumva tot legat de perioada asta și de pandemie și așa. M-am gândit să numesc Captive sau Captiv. Captiv. Bun, mulțumim frumos pentru prezentare. Ea a fost Deborah Cohal 2021. Vreau să zic felicitări tuturor absolvenților, celor care au apărut și care, cei mai mulți, nu au apărut în acest video. Felicitări că ați terminat această facultate frumoasă, indiferent că ați terminat licența sau masterul. Felicitări pentru expoziție, felicitări pentru munca voastră. Da, m-a lăsat un pic nostalgică toată experiența asta. Dar, dragilor, videoul acesta se încheie aici, iar noi ne vedem într-un nou video, tot aici, tot în mintea artistului, data viitoare. Bye!